Cum alegem materialul săditor pomicol sănătos? Plantarea unei livezi este o investiție de lungă durată și necesită o planificare corectă, care include două etape: alegerea corectă a culturilor și schema plantării. De cele mai multe ori, plantele cu o productivitate sporită necesită un port altoi rădăcină. Rezistența puietului depinde direct de varietatea acestuia. Prin urmare, portaltoiul de vigoare mică este folosit pentru înființarea livezilor superintensive. Acesta are un sistem radicular puțin dezvoltat, fiind foarte slab ancorat în sol, de aceea necesită irigație și mai mult sprijin. Portaltoiul de vigoare medie se utilizează în livezile intensive. Acest tip este fixat mai bine în sol și nu are nevoie de sprijin. În schimb, e de preferat un sistem de irigare. Portaltoiul de vigoare mare stă la baza livezilor extensive. În acest caz, nu este nevoie de irigare și nici de sistem de sprijin. Tipul de portaltoi va influența și productivitatea. De exemplu, la cireș, pe un portaltoi de vigoare mică, putem obține până la 30 de tone de fructe la hectar. Pe cel de vigoare medie, până la 20 de tone și, respectiv, pe un portaltoi de vigoare mare, roada va fi în medie de 15 tone per hectar. Este important să fie luată în considerare rezistența la înghețurile târzii ale primăverii, dar și rezistența la boli. Și alegerea corectă a polinizatorilor este foarte importantă, chiar obligatorie, în cazul în care soiul ales nu este autofertil, proporția fiind de cel puțin 1:10. Căutarea materialului săditor începe cu cel puțin 2 ani înainte de plantare. Aceasta este perioada necesară pentru a crește un puiet. Mai întâi se stabilește portaltoiul pe care vor fi altoiți pomii, după care aveți la dispoziție câteva luni să alegeți soiul dorit. Înainte de altoire veți anunța care este soiul dorit, având posibilitatea să oferiți personal pepinierii ramurile altoi colectate. Rădăcina trebuie să fie voluminoasă și să conțină cât mai mulți perișori absorbanți care asigură asimilarea și transportarea nutrienților spre întregul pom. Este important ca rădăcina să fie umedă, iar după o secționare de control, interiorul să fie de culoare albă. De asemenea, este important ca tulpina să aibă muguri care reprezintă baza din care vor crește ramurile de schelet ale pomului. Grosimea tulpinei nu trebuie să depășească 2 cm, la o distanță de 10 cm de la rădăcină. Mugurii trebuie să fie prezenți pe toată suprafața puietului și este prioritar ca ei să fie dorminți la momentul plantării. Cel mai bine este să solicităm pepinierii puieții cu cel puțin 3 ramuri. Acest lucru ne va ajuta să economisim un an de formare și astfel să câștigăm un an cu roadă. De aceea, specialiștii recomandă de a efectua sădirea toamna, iarna sau la începutul primăverii. Pentru a nu se asfixia rădăcina și astfel pomul, este important de efectuat o desfundare adâncă a solului, cu cel puțin un an înainte de plantare. Rădăcina urmează a fi umezită bine și secționată pe o lungime de aproximativ 1 cm din vârf. Aceasta permite înnoirea țesuturilor și, drept urmare, se vor forma rădăcini noi pe timp de iarnă. La plantare vom face o groapă cu diametrul de 40-50 de centimetri și în jos în jur de 30 de centimetri. Puietul trebuie să fie sădit astfel încât porțiunea altoirii să rămână în afară. În caz contrar, altoiul riscă să producă rădăcini proprii și să le abandoneze pe cele ale portaltoiului. Acest fapt va genera o producție de fructe neuniforme, pomii dezvoltându-se diferit. De asemenea, solul se va tasa bine pentru a evita acumularea aerului în preajma rădăcinilor, care poate duce la deshidratarea acesteia, respectiv la uscarea pomului tânăr. Imediat după aceasta vom uda pământul din jurul rădăcinii. În cazul pomilor cu un singur lăstar, puietul se va reteza la o înălțime de 45-60 de centimetri în funcție de lungimea tulpinei pe care o doriți. La cei cu 2 sau 3 lăstari, aceștia vor fi tăiați la o lungime de 20 de centimetri, iar ramura din centru, adică cea principală, se va reteza la o lungime de 40 de centimetri de la ultimul lăstar anticipat.